Blocul de garsonieră este situat într-o zonă retrasă în vecinătatea bazei sportive. Haideți să intrăm într-o garsonieră. Are o suprafață de 32 de metri pătrați și este împărțită într-un mod eficient și inedit. În partea dreaptă regăsim bucătăria, o bucătărie deschisă, ceea ce conferă și un spațiu de primire, dar și de luat masa. Fiecare garsonieră este prevăzută cu centrală termică proprie, ceea ce aduce un confort termic eficient. În stânga este baia, ce conține obiecte sanitare de bună calitate, are o cabină de duș cu hidromasaj marca Romstal, iar gresia și faianța sunt importate din Spania, marca Porcelanosa. Suntem în acest moment într-un dormitor spațios, foarte luminos, care are o terasă din lemn masiv, ce îmbină în mod plăcut stilul elegant cu cel rustic, creându-ne senzația unei locuințe de vacanță. Garsoniera prezentată se poate achiziționa la un preț de 20.000 de euro. Vă așteptăm în cartierul Magnolia. O casă înseamnă viață.